Nu, tu mai bine... Ai dat drumul deja? Nu, e mai bine mai inopinat decât să fii... Ai dat drumul? Da, las. Da. Bun, deci am ajuns la următorul episod, nu mai știu cât e ea. Al cincilea. Al cincilea, da? Nu mai știu, în fine. Deci, o altă metodă de a câștiga bani. Deci, eu vă arăt ce nu ar trebui să faceți. Acum, dacă faceți, eu dau și soții. Deci, dacă îi dai și soții, pierzi bani dubli. Așa, punem aici frumos. No. Bun. Deci, voi, acum, n-ar trebui să faceți așa ceva și iar câștigați bani. Acum să nu spuneți că, observați, vârful țigării e aproape stins. Eu când trag de aici, înseamnă că funcționează. E exact ca la proba cu telecomanda. Deci, toate au o logică. Vedeți? Eu pot să aprind acum faptul că funcționează și un televizor cu țigara mea. Voi să nu încercați așa acest lucru, că să puteți să iei foc. Acum nu știu cine, da? Un televizor, voi, da. Nu știu, voi poate credeți că mai este cineva cu noi, dar noi suntem singuri. Da, suntem foarte singuri. Da, și de asta ne permite să facem multe episoade. Uite, ca să le dovedim, le arătăm luna de pe cer. Da. Ei, luna e luna, nu, ce să-i facem lunii? Ce mai e pe acolo? Acolo este o schelet. Nu știu ce este, luna o fugit într-o parte, da? Nu mai contează. Bun, dar ca să nu le arătăm nimic la oameni, trebuie să le arătăm ceva. Da? Dar luna a dispărut. Da, a dispărut și luna. Când am aprins noi țigara, a dispărut și luna. Că de la fumul nostru nu se mai vede nici luna. Da, chiar vreau să le arăt luna. Da, bun, dar ei știu luna cum arată, nu? Deci luna, luna de pe cer. Nu e acolo. Nu e acolo. A? Nu e acolo. Da, în episodul ăsta nu prea am avut idei practice, că a fost cam scurt, dar trebuia să ne umplem și noi emisiunea cu ceva. Bine, nu toate poate să scoată bani. Asta e adevărat. Ideile sunt cam complicate. Bun. Și asta e. Până la urmă atât, doar câte vieți are un om. Suntem cam melancolici. N-am băut nimic. Da. Bine, hai că ne vedem la următorul episod cu o idee mai bună. Și asta este. Bun, acum cum ne mai oprim? La revedere. Da, și cum ne oprim? Arestăm tot. Arestăm. Arestăm.